nadie, no tengo dueño. Yo sé que me critican, me gustan, me odian. Mi vida les corroe, mi vida les agobia. ¿Por qué será? Yo no tengo la culpa. Mis circunstancias les insultan. Now I'm trying to get back for the cool down. Now I'll be giving it my best. Listen, I'm not gonna stop, but if I need attention, I reckon it's a give my turn to something so what I have Când ieșele mele vreau cu durere și vă fac mai fericiți. Eu vă dau în soare să trăiți mai bine și să nu vă dușmăniți. Mulțumesc frumos, chiar ați fost tare! În primul rând aș vrea, mamă, să-ți mulțumesc. Am primit de la tine putere să reușesc. Tată, ai fost mereu lângă mine. Știu că mereu m-ați îndreptat spre bine. Donnez-moi si tu arrives, je ne veux pas des bijoux de son Chanel. Je ne veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Papara, papara. Offre-moi ton personnel, je ne veux pas. Manoir non chanté, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Papara, papara. Inimă, nu fi de piatră, că toată n-ai fost lăsată să vezi dorul cum mă poartă frunză în vânt. Inimă, nu fi haină, că ai și tu un pic de vină, dacă n-am o zi senină pe pământ. Inimă cu ochi ca și Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second. Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and the heels so high. Ain't you have a good time? Everybody looks to the left. Everybody looks to the right. Can you feel that? Yeah, we pay well up tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make it work. Baby, take off your coat. Puțin aplauze pentru bebe. Real slow. Take off your shoes. mai bine cu asta. I'll take off your shoes. Baby, take off your dress. Baby. Yes, yes, yes. Economic. You can leave your hair on. You can leave your hair on. Bine, asta e nume? Sau de mine? Eu sunt fată serioasă, îmi câștig pâinea muncind. Alerg ca un delegat prin lume dimineața până seara și invers. Poate mă întrebați de ce? Destin. Blestematul destin. Când el ce-o face, n-ai ce-i face. Și ce ți-e scris în frunte ți-e pus. Știți voi că sunt unii oameni care au încredere oarbă. Fii capitanul nostru.
Ia, hai să vedem ce avem pe aici. Ce avem pe aici? Ia uite, îmi facem clătite. Fac eu. Băi, e cam greu. Lasă-o că avem carte. Ia văd. Cum ce? Păi ce? Ai o scrisoare. Cine, mă? Tu! I'm a very busy man. Tu un tip buzos, țin la buză, sunt miștocat. But I came to this summit because it's a priority. Și am venit la acest summit de prioritate. Cărtică! Ce? Mimica, a vrut să văd dacă dormi. Dorm, încerc. E bine, dormi. Vreau să zic ceva. Dacă dormi, dormi. A murit. A murit. Lăutare, ia zi-mă, știi ceva de patron, pe unde e el, așa? Lasă-mă, vere, că am treaba și domnul să știu. Ce crezi că stau să umblu după? Ce întreabă, mă, tu aici? Anul tău de seară și trebuie să cânt. Ia fii atent, tu știi pe ăsta de la dezvele tu miresi? Hai să aici. 1, 2, 3 și... Cine-i mic și este creț, e patron de bărule. Auzi, ce lăutară! Coincidență, Coincidență, dar ce-i cu tine? Nu prea te bucur să mă vezi. Nu mi se citește bucuria pe cagheu. Da, ia zi, lăutarul să lucrează aici. La negru să treci. Nu mai am nimic de ascuns, pot să mă duc. Suntem mândri că avem elevi așa de frumoși și de talentați. Să-i aplaudăm! Vreau să vă mai rog ceva. Când ieșim... De 2011 se acordă bobocului Emanuel Voinea. Să aici de. Aplauze! Dăm premiul Mister Eleganță. Cine credeți? Soare Codruț! De ciocodeică, Mihaela. Unde e ciocodeică? Ia și Pamita. Miss Eleganță 2011, Alina Petre. Mister elegant, mister chiar. Nu mai e eleganță. Cine credeți că este? Eu! Aha! Ăsta e gelos? E invidios că n-a luat nici atunci. Cine a luat mister? Eu am luat, Mister, îi se acordă lui Pătulea Cristian! Și acum Miss Eleganță.
mistere, ia în brațe, mistere, că e a ta. Ia în brațe, mistere. Ulpo, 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 ulpo. Le mulțumim și celorlalți colegi. Și acum, diploma de participare, Durea Veronica. Aplaudați-o, vă rog frumos, am muncit mult.